interesant despre o valiză antifur. O valiză pe care ne-o vom lua de îndată ce va apărea pe piață. Hai să vedem materialul. Neața Răzvan, neața Dani, furturile din locuințe au scăzut în 2013 față de anii precedenți. Pentru a combate aceste infracțiuni, un bucureștean a inventat o valiză antiefracție. Cum a venit ideea să realizați o valiză de alarmă? Din necesitatea oamenilor de a se proteja împotriva incendiilor, împotriva inundațiilor, împotriva hoților, a geamurilor sparte și de la sistemele clasice, normale, fixe, n-am făcut altceva decât să-l transform într-un sistem mobil. Fiind dedicat pentru timp scurt, când plecați în concediu sau când plecați pentru câteva zile de acasă, această valiză se așează pur și simplu în casă, senzorii sunt wireless, se așează în locurile speciale pe care noi le hotărâm și le considerăm ca și centre de pericol. Și atunci, orice s-ar întâmpla în casă de genul ăsta, noi suntem anunțați în dispecerat, noi din dispecerat, în funcție de ce ne înțelegem cu beneficiarul nostru, acționăm în consecință. Avantajele sunt... cel puțin pentru timp scurți de genul zi, 2-3 până la 2 săptămâni, are ca avantaj în primul rând că poate acoperi o gamă foarte largă de senzori și bineînțeles de alarmări în cazul de față, pornind de la senzor de apă, senzor de incendiu, senzor de gaz, senzor de mișcare, de geam spart. Dacă, de exemplu, ia un foc, e un început de incendiu sau un fum cât de mic, noi îl sesizăm, în dispecerat ni se dă alarmă de incendiu, automat anunțăm și noi pompierii noștri cu care suntem, avem un protocol, intervin pompierii până să ajungă focul la fereastră, cum spunem noi, deja am intervenit, casa este ok, în siguranță, nu trebuie să spargem geamuri, nu trebuie să spargem uși. Ne-am hotărât să o închiriem și o închiriem pur și simplu undeva la niște prețuri în jur la 30 de lei pe zi. Am avut și suspecți de infracțiune, de săvârșirea infracțiunii de furt, care au fost identificați și prinși în momentul în care mergeau din ușă în ușă și încercau mânerele de la ușă pentru a vedea dacă oamenii asigură ușa, dacă o încuie, pentru că ușile sunt închise, dar nu sunt încuiate, nu sunt asigurate cu sistemele de închidere. Prin escaladare, prin infracție, bineînțeles prin ruperea butucului. Cum ar trebui să prevenim aceste lucruri? În primul rând, în momentul în care plecați de acasă sau plecați în vacanță, sub nicio formă să nu postați pe rețele de socializare locația unde vă deplasați și durata plecării. Înainte erau taximetriștii ăștia cu pontul, acum e Facebook-ul, nici nu mai te uiți pe... Îi ai în listă, toată lumea dă check-in pe la Cârciun, dă. Suntem plecați din localitate. Eu am inventat, acum foarte mulți ani, îmi pare rău că n-am luat brevetul, am inventat portofelul antiefracție. E într-un singur exemplar, e al meu, practic. Adică e atât de bine conceput că nu poți să-l desfaci niciodată, nici chiar eu nu pot să-l desfac. De aceea mi s-a spus că sunt zgârcit, dar nu. Eu dorință am să scot bani la restaurant, de exemplu, doar că am uitat cifrul de la portofelul ăsta antiefracție. Și nu pot să-l deschid. Eu am înăuntru, practic, se acumulează niște sume. Dar da, nu... sumele sunt incomensurabile. Cum? Un infractor ar trebui timp de 2 săptămâni să se chinuie să-i desfacă portofelul lui Răzvan. Ce credeți că găsește după... Ce să găsească? Un bilet cu textul. Pune și tu ceva dacă tot l-ai deschis. Da. Nu e... Am lucrat împreună, de aia aș fi atât de amănunte, că practic este coautor... Este inovator la invenția mea, adică da. A adăugat, da. Există un dans la sfârșitul unui celebru videoclip în lume, vă aduceți aminte, este Phil Collins, dacă nu mă înșel, face o chestie de asta tip Michael Jackson, știți? Se caută de chei și le găsește. Prima parte din dans este inspirată de Răzvan, el a inventat-o. Asta face la... Când cere cineva nota la restaurant, o începe pe asta.
După care... Adică, n-am. Eu n-am. Plătești tu. De acolo e dansul.